Bine v-am găsit, e timpul știrilor și emisia primului post nistrean de televiziune este continuată de redacția moldovenească. Astăzi la Bendera a avut loc prima în anul curent consfătuire a aparatului de stat. Activitatea companiei auto din Râbnița, care oferă servicii de transportare a pasagerilor, a fost examinată la ședința de lucru cu participarea reprezentanților Ministerului Afacerilor Interne. Experiența colegilor din Federația Rusă o vor utiliza în practica de toate zilele energeticienii din Nistrenia. Astăzi la Bendera a avut loc prima în anul curent consfătuire a aparatului de stat. Șefii de servicii au făcut dări de seamă privind activitatea vitală a orașului după sărbători și au trasat planuri de activitate pentru viitor. În legătură cu timpul cald de afară, în oraș este economie de gaz. Iluminarea rutieră este reparată pe stradă Răscoale din Bender. 2 ascensoare în edificiile de pe străzile internaționaliști a Cahulului staționează. Timp de 2 zile ele vor fi reparate. Gospodăria specializată auto efectuează lucrările planificate de curățire sanitară a orașului, îndeplinește evacuarea reziduurilor menajere. La sfârșitul lunii decembrie și începutul lunii ianuarie a fost un număr mare de adresări la secția traumatologică, căci traumatismul rutier a crescut de 2 ori. Este o creștere a îmbolnăvirilor respiratorii acute. În luna februarie așteptăm cazuri de gripă. La moment situația este stabilă. A fost finisată achitarea salariilor bugetarilor. Fondul achitării salariilor pentru luna decembrie a format 11.700.000 ruble. În decembrie a fost dat avans în bani tuturor instituțiilor, în total 1.900.000 ruble. În ultima săptămână a lunii începe termenul de achitare a impozitelor pentru venituri. Se speră la alocări financiare în bugetul municipal. Vineri au fost primite finanțe de la prezident. Suma este echivalentă cu $500.000 americani. Ea este destinată pentru reconstrucția și reparația capitală a instituțiilor preșcolare de învățământ. Va fi un program special prezidențial pentru a aduce grădinițele din Republică la nivelul veacului 21. În primul rând vor fi supuse reparației grădinițele numărul 16, 11, 6. Au fost elaborate mecanismele de realizare, găsite sursele de finanțare, numiți responsabili pentru fiecare punct al programului de dezvoltare a orașului pentru anii 2015-2020. După petrecerea forului, programul va fi publicat. Dacă va fi nevoie, vor fi introduse schimbări pe parcurs. Forul orășenesc va avea loc la finele lunii curente. La Râbnița a avut loc ședința de lucru cu participarea reprezentanților administrației raionale și ai Ministerului Afacerilor Interne al Republicii Moldovenești Nistrenia. În agenda a fost inclusă întrebarea privind activitatea companiei auto din Râbnița, care oferă servicii de transportare a pasagerilor. Această întâlnire a fost precedată de controlul transportului obștesc pe teritoriul raionului Râbnița. O asemenea atenție față de traficul pasagerilor, îndeosebi al microbuzelor, a fost trezită de plângerile populației, în special față de activitatea companiei auto din Râbnița. Problemele controlului tehnic, administrarea documentației și circularea pasagerilor fără bilete sunt unele din cele mai mari încălcări comise de transportatorii de aici. Aceste momente negative au fost înregistrate și mai înainte, însă întreprinderea sistematic ignorează toate cerințele și recomandările organelor controlului de stat. Din păcate, această organizație este unica în raion, care deservește rutele orășenești și interurbane. Transportarea supranormă a pasagerilor, folosirea automobililor vechi, o asemenea stare de lucruri este inadmisibilă. Asemenea, control efectuat de către colaboratorii secției de supraveghere a Direcției Inspectoratului Auto de Stat al Ministerului Afacerilor Interne va fi efectuat în toată Republica. Ministerul de Interne vine cu inițiativa de a optimiza legislația în ce privește transportarea pasagerilor. În perspectivă vor fi elaborate propuneri corespunzătoare și mecanismul realizării lor. În septembrie 2012, potrivit deciziei prezidentului Republicii, a fost creat comitetul de anchetă. Tot atunci, în toate raioanele au început a activa secțiile teritoriale ale structurii susnumite. Zilele acestea la Dubăsari au făcut totalurile muncii în decursul a 3 luni.
În noua structură au intrat foștii colaboratori ai Procuraturii Raionale. La moment, în secția teritorială a Comitetului de Anchetare Penală din Dubăsari activează 8 persoane. Sunt necesare 12. În decursul a 3 luni ale anului precedent, anchetatorii au examinat circa 100 de diverse materiale. Au fost intentate 36 de procese penale, 12 din ele au fost îndreptate în judecată. O bună parte din colaboratorii secției teritoriale sunt specialiști tineri. Pentru un lucru operativ și acordarea la timp a ajutorului juridic vor fi organizate seminare metodice. În decursul anului curent, pentru a ridica nivelul profesionist al colaboratorilor, vom munci mult. Vor fi desfășurate diverse lecții, însă principalul va fi efectuată atestarea anchetatorilor. Comitetul de anchetă pentru Republica noastră e o instituție nouă, însă necesară. De la colaboratori se cere o muncă productivă cu rezultate pozitive. Instituția va munci în 3 direcții: cercetarea proceselor penale, controlul activității anchetării penale și susținerea acuzării în judecată din numele statului. Principalul ca cetățenii Republicii Moldovenești străine să fie satisfăcuți de munca comitetului, au estimat colaboratorii structurii nou create. Centrul de dezvoltare a sistemelor de producere din orașul Permi a dat start programului Școala Meșterilor în anul trecut și deja astăzi reprezentanții acestuia au început acest program la Tiraspol, unde își împărtășesc experiența de organizare a muncii la întreprinderi. Care au fost rezultatele obținute în timpul primului seminar? Aflați în continuare. Conform oaspeților din Rusia, Școala Meșterilor în ultimul timp a devenit solicitată. Trainingul la Tiraspol este împărțit în 2 etape. Primele 3 zile se vor studia metodele și instrumentele producerii economicoase, întrebuințarea lor în practică în procesul jocurilor de business, iar celelalte 2 zile, metodele, comunicarea, conducerea, problematizarea. Мы постоянно занимаемся тем. Noi permanent facem totul pentru a perfecționa procesul de organizare a producerii. Deși noi nu putem majora independent tariful de care dispunem, ne străduim să găsim astfel de căi care ar micșora cheltuielile noastre. Anume sistemul producerii economicoase și are drept scop ca fiecare muncitor să fie cointeresat în găsirea celor mai bune metode de lucru, adică mai puțină pierdere de timp, o mai mare economisire a surselor materiale, o îndeplinire mai eficace a lucrului său. Rezultatul așteptat de la training este unul. Oamenii își formează o nouă viziune asupra lucrurilor vechi, devin mai încredințați în sine și vin cu propria inițiativă în fața conducătorilor. În practică, aceasta se demonstrează prin propuneri noi, dorința muncitorilor de a participa activ la dezvoltarea întreprinderii și lucrul în colectiv. Spre sfârșitul primei lecții, între participanții trainingului s-a simțit spiritul colectivismului. Pentru a caracteriza un meșter din punct de vedere al unui muncitor, al unui conducător și al meșterului însăși, la 3 mese rotunde s-au adunat 3 echipe, formate din electricieni din toate raioanele Republicii. A fost o lecție destul de utilă. Noi special am ales pentru training persoane cu perspectivă, care acum sunt conducători sau care în viitor vor ocupa un astfel de post. Aceste teme sunt necesare pentru o autodezvoltare efectivă a colaboratorilor care vor tinde să introducă în practică cunoștințele acumulate. Conducătorii speră că datorită acestui training, muncitorii din zi în zi vor ridica indicii întreprinderii și vor micșora cheltuielile pentru a ieși la nivelul celor mai reușite întreprinderi europene sau chiar mondiale. Discipolii Complexului Educativ Republican Makarenco din capitală și ai școlii de cadeți din orașul Bendera au primit astăzi cadouri. Instituțiile au fost vizitate de către reprezentanții Ministerului Afacerilor Interne și ai Serviciului de Stat pentru Informație și Mijloacele de Informare în Masă. Ministerul Afacerilor Interne are în subordonarea sa un șir de instituții de învățământ. Astăzi, Complexul Educativ Republican Makarenco din capitală a primit în dar un televizor color și un decoder și le va permite copiilor să vizioneze mai bine de 60 de posturi TV și va contribui la o dezvoltare multilaterală a lor. Noi am venit să vedem în ce condiții sunt întreținuți copiii aici, fiindcă sunt unii din familii dificile. Indiferent de faptul e sărbătoare sau nu, copiilor trebuie să le facem cadouri. Și iată, împreună cu Ministerul Afacerilor Interne, am venit și noi cu un cadou, planificat, dar în același timp spontan. Tot astăzi a fost vizitată și școala de cadeți din orașul Bender, care la 1 septembrie 2012 din partea Ministerului a primit deja în dar 5 televizoare. Astăzi oaspeții au venit cu un decoder. După cum au menționat discipolii, până acum vizionau doar 5 canaluri. Cadoul primit astăzi le va permite să afle mai multe știri din lumea mare. Suntem mulțumiți pentru așa cadou. În ziua de astăzi vom putea să privim mai multe canale sportive, mai ales pentru că
Singuri noi ne ocupăm cu sportul și foarte iubim sportul. Și suntem fericiți pentru că avem așa cadou. Oaspeții au vizitat toate încăperile instituțiilor și au promis că vor face tot posibilul pentru a îmbunătăți condițiile de trai și învățământ ale copiilor. Liubov Cojuhar, Dumitru Deacov, Primul Mistrian. În incinta administrației municipale Bender au fost gratificați colaboratorii Direcției pentru Televiziune, Radio și Presă din Bender. Ea a fost creată la 19 ianuarie 1998. În perioada ce a urmat, ea s-a statornicit și a găsit auditoriul, a obținut popularitate printre orășeni. La televiziunea municipală din Bender muncesc oameni care își iubesc orașul, istoria și cultura lui. Postul de televiziune povestește despre trecutul Benderului, oglindește operativ, obiectiv, prezentul. În ultimul timp, noi am atins succese considerabile în planul redacțional de programe, utilarea tehnică, activitatea de publicitate, crearea potențialului de cadre. Toate acestea au devenit posibile cu susținerea prezidentului Republicii Moldovenești-Nistrene, a conducerii orașului. A fost evidențiată importanța canalului pentru activitatea vitală a orașului, care a fost primul în Republică, iar conducerea de astăzi păstrează tradițiile de la început. Îmi este plăcut că mulți din cei care au muncit aici au atins rezultate profesionale frumoase. Aș dori să plasați în emisie materiale despre oamenii emeriți, muncitorii care au construit orașul, educă tânăra generație. Eu, ca cetățean al orașului, vizionez întotdeauna televiziunea noastră orășenească. Colectivul nu se oprește la cele realizate. Sper că și în viitor administrația va ajuta la consolidarea bazei tehnico-materiale a televiziunii municipale, pentru ca în viitor canalul să devină mai popular, să-l poată privi toți doritorii, nu numai în oraș. Colaboratorii televiziunii municipale au fost menționați cu diplome și scrisori de mulțumire a șefului administrației de stat. Boboteaza este una din cele mai mari sărbători creștine. În această zi preoții au sfințit apa, iar ienuriașii pe tot parcursul zilei au mers la biserică pentru a-și lua acasă aghiazmă. În raionul Râbnița, credincioșii s-au adunat pentru a lua apă și la izvorul Teplița din satul Stroiești. La 19 ianuarie, când creștinii au sărbătorit Boboteaza, lângă izvorul Teplița a fost aglomerat. În pofida ploii, zeci de credincioși au venit la slujba de sfințire a apei, adică a aghiazmei mari. Doritorii din alte localități au venit la ea cu o cursă specială organizată de administrația de stat. Din an în an, tot mai mulți credincioși vin la acest eveniment solemn, menționează localnicii. Asta este o sărbătoare mare pentru toți creștinii din satul nostru. La noi și în tot anul să adună multă lume, să faci sărbătoarea asta și asta este o sărbătoare de curățire sufletului. Când Ioan Botezătorul s-a atins de creștetul Mântuitorului cu mâinile sale, el singur, Ioan Botezătorul, a primit botezul și Mântuitorul în acest fel, intrând în apă, a sfințit apele Iordanului. Noi, primind cu credință această apă, noi tot ne sfințim. În modul acesta, noi alungăm toată răutatea din inima noastră, din sufletul nostru, din locașurile noastre, din tot ce ne înconjoară. De aceea, apa este foarte importantă. Noi, cu dânsa, ne mântuim sufletește și trăim mai bine trupește. Apa sfințită are puteri miraculoase și rămâne proaspătă pentru multă vreme, spune Livia Garpacenco. Pentru dumneaei aceasta e o zi deosebită, benefică. Ea vine la Teplița deja 28 de ani la rând. Pe asta apă noi stropim prin casă, dimineața stomacul gol numai decât ne-a sculat, am citit molitva și bem apa asta sfințită de botează. Da, punem într-un șupșor, punem la icoană și totdeauna ne folosim de apa asta. E foarte lecuitoare. După ce au fost stropiți cu aghiazmă, credincioșii au luat apă sfințită. Unii dintre ei au umplut mai multe vase pentru a le duce și celor care nu au putut să ajungă la Stroiești. Atât pentru această ediție. O seară frumoasă în continuare tuturor. La revedere! Potrivit meteorologilor, mâine 22 ianuarie se așteaptă timp noros. Ziua pe alocuri va ploua slab. Vântul va sufla din sud cu viteza de 6-9 metri pe secundă. Valorile termice vor indica noaptea la nord plus 1 plus 3 grade, ziua plus 4 plus 6 grade. În capitală noaptea plus 2 plus 4, ziua 7-9 grade căldură.